Am dorit această întâlnire din dorința de a dumneavoastră parlamentarii prezenți în sală, de a aduce mai departe problemele cu care se confruntă sindicaliștii din județul Bacău și patronatele. Consider că dumneavoastră le puteți ajuta. Această întâlnire s-a izvorât din desele întâlniri pe care instituția prefectului le-a avut cu sindicatele și patronatele. Și la un moment dat am considerat că doar dumneavoastră, reprezentanții noștri în Parlamentul României, ne puteți ajuta cu acele propuneri legislative. Dar pentru început o să fac prezentările. Vă menționez că sunteți invitații noștri cu toții în cadrul ședinței de Colegiul Prefectural și a Comisiei de Dialog Social. O să vă prezint ordinea de zi și o să fac prezentările. Cred că, așa cum ați primit la mapă cu toții, știți ordinea de zi, prezentarea unor disfuncționalități în aplicarea unor legi, precum și propuneri de modificare a acestora. Din partea, o să prezint acum parlamentarii noștri, eu cu sindicatele m-am mai întâlnit, dar o să-i rog pe dumnealor să-mi permită să pot eu face prezentările. Bun. Întâi, în dreapta mea, domnul subprefect Valentin Ivancea, în stânga mea, domnul vicepreședinte al Consiliului Județean Prahovăț, și acum o să vă prezint parlamentarii prezenți în sală, domnul Dunava. De aceea am pus și călăreț, dumneavoastră nu mai aveți nevoie de prezentări, nici dumneavoastră. Domnul Ionel Floroiu, deputat. Doamna Teodora Șotcan, deputat. Domnul Constantin Avram, deputat. Domnul Ionel Floroiu, deputat. Domnul Ionel Palăr, îmi cer scuze, deputat. Da, păi nu mi-e nimic, probabil am făcut o asociere. O să vă rog să-mi scuzați și mie emoțiile, așa cum v-am spus la început, este prima întâlnire de acest gen și în acest cadru. Ba mai mult, avem cu toate două ședințe, cea de dialog social și colegiul prefectural, doamna Tudorița, domnul deputat, și domnul Lucian Stanciu, BZT-ul, deputat. Bun. Acum o să vă prezint liderii de sindicat, domnul Curuță Gheorghe, președinte Uniunea Județeană CNSLR Frăția Bacău, domnul Cristian, care am înțeles că este însoțit de domnul Maxim, reprezentant Resurse Umane, din partea Sindicatului Solidaritatea, din cadrul Work Machinery Works. Da. Domnul Pavel Marin, Marian Cristinel, președinte CNS, cartel Alfa, filiala Bacău. Domnul Leon Tedoru, reprezentantul Sindicatului Liber din Învățământ Bacău, membru în Consiliul Județean de Conducere a Sindicatului. Domnul Remus Tudor Halău, președinte DNS Bacău. Doamna doctor Căliman Marilena, președinte Asociația Medicilor de Familie Bacău. Domnul Drembă Florin, președinte Organizația Sindicală Ambulanța Bacău. Domnul Crețu Aurel, Uniunea Județeană a Sindicatelor Sanitas Bacău. Domnul Petru Bordeanu, președinte Federația Națională a Formatorilor Auzi Consiliara Bacău. Domnul Maxim Vasile, președinte Liga Județeană a Asociațiilor de Proprietari Bacău. Din partea patronatelor avem Uniunea Generală a Industriașilor din România, fiind înlocuitorul domnului președinte, domnul Budinski. Da? Sunteți. Din partea serviciilor publice deconcentrate, din lista de prezență pe care am avut-o, eu știu că sunt toate instituțiile prezente și la un moment dat și ele vor avea de prezentat anumite probleme parlamentarilor noștri. Materialele le-ați avut la mapă. Acum o să... Mulțumesc frumos! Mai avem un reprezentant alături de noi, domnul senator Fenichiu.
să înceapă domnul Curduță Gheorghe, președintele României Județene CNSD de Sărția. Vă rog. Bună ziua! Eu aș vrea să mulțumesc doamna prefect pentru această întâlnire, pentru că este indicat în ultimii cam 20 de ani. Deci în această formulă cu parlamentarii populari nu ne-am întâlnit de 20 de ani. Și mă bucur că poate o să se repete aceste întâlniri, pentru că probleme sigur vor mai apărea. Aș vrea să spunem că în cadrul dialogului social, noi, sindicatele, am ridicat în fiecare ședință, în ultimele ședințe de dialog social, două chestiuni legate de codul fiscal și legate de modificările care urmează să se facă la legea 62. La codul fiscal, noi n-am avut decât o temere la faptul că nu toți salariații vor beneficia de trecerea integrală a contribuției de la angajator la angajat. Și în pericol sunt cei care salariații care se regăsesc între 1450 și 1900 de lei, salariul minim actual și salariul minim viitor la 1900. Adică noi avem experiența, când a crescut salariul minim pe economie, nu s-a urcat toată grila de salarizare, ci majoritatea patronilor au ridicat numai până la salariul minim. Așa că a crescut foarte mult numărul salariaților care se găsesc astăzi la salariul minim pe economie. Și e temerea noastră că mulți patroni nu vor da toată contribuția și vor respecta ordonanța de urgență vis-a-vis de salariul minim pe economie și va urca pe toți la 1900. E o temere. Dacă mă întreabă cineva câți, nu știu, dar nici guvernul nu știe în totalitate dacă toți vor respecta. Vă spuneam pe 15 luna aceasta, în noiembrie, da? Noi am avut CNSRL Frăția întâlnire cu primul ministru, s-a mai dat și pe posturile de televiziune. Am rămas plăcut impresionat, pentru că nu l-am văzut pe primul ministru un tip conflictual. Vă spun că întrebările au fost foarte acide, directe, și la care n-au reușit aceste întrebări să-l scoată din pietre pe primul ministru. A reușit totuși primul ministru să ajungem împreună la concluzia încheierii unui protocol în care să monitorizăm efectele efectele aplicării codului fiscal și pe toată luna ianuarie și în februarie să ne întâlnim, să refacem această întâlnire cu primul ministru și să-i punem pe masă toate inadvertențele care apar la punerea în practică a codului fiscal. Deci noi acest punct l-am avut de fiecare dată, temerea că nu se transferă toate aceste chestiuni. Sigur că i-am amintit și să se facă corelare între toate legile și codul fiscal, ca nimeni să nu sufere. Vedeți că cei cu munci independente puteau să sufere, IT-știi, și am văzut că se fac aceste modificări. Acest dialog are menirea să îndrepte aceste inadvertențe. Cam asta am avut de spus eu la primul punct vis-a-vis de implementarea codului fiscal. Mulțumim frumos! Rugămintea mea este la domnii parlamentari atunci când doresc să intervină, să o facă fără nicio problemă, absolut nicio problemă, pentru că ne dorim o ședință de lucru, o ședință în care dumneavoastră sindicatului vă prezentați inadvertențele, dacă le putem numi așa, legislative, iar dumneavoastră, din experiența pe care o am, pot să intervină să poate sunt lucruri pe care noi aici nu le știm. Acum o să-l rog pe domnul Cristian din partea Sindicatului Solidaritate din cadrul Ordnă și Mărioră.
Dacă mai aveți, vă rog. Nu, voiam dacă pe marginea la punctul 1 erau discuții și la punctul 2 pe care noi l-am ridicat, este necesitatea modificării legii 62, legea dialogului social. În 2011, vă reamintesc că sub patronajul domnului Boc și președinte domnul Băsescu, s-a modificat, a fost elaborată legea 62, legea dialogului social, prin care s-a compilat 5 legi și s-a pus în una. Și le-a amestecat pe toate. Și s-a creat foarte multe disfuncționalități în buna desfășurare a muncii sindicale. De atunci și până acum, noi încercăm de fiecare dată să modificăm această lege și nu reușim. Vreau să vă spun că de multe ori auzim pe la televizor unde au fost sindicatele când s-a tăiat 25%, unde au fost sindicatele când s-a modificat legea 62, am fost în stradă. Numai că noi nu putem rămâne în stradă. De asta la noi meeting-urile durează 2 ore și suntem scoși din piață, pentru că noi luăm aprobări. Ni se dă aprobare, cineva îi dădea aprobare prin spatele stadionului într-o zi. Problema, de asta nu putem sta în stradă cu lunile, da? Noi ne arătăm nemulțumirea și ne-am arătat nemulțumirea vis-a-vis de legea 62. Avem și filme, dacă vreți, și poze, în care eram și cu factorul politic lângă noi, cu responsabili politici. În stânga l-aveam pe domnul Ponta și în dreapta l-aveam pe Crin Antonescu. Și spuneau că în momentul în care ajung la guvernare, schimbă legea cu celeritate. Asta e cuvântul nou, un avocat. Cu celeritate, cu în urgență. Au trecut ani, au dispărut de pe așa, dar nu s-a modificat legea 62. Legea 62, eu am pus câteva puncte pentru ca să ne putem și noi desfășura activitatea. În lege și în Constituție se dă dreptul la grevă, dar conform legii niciodată un sindicat nu poate face grevă sub nicio formă. Deci nu există. Trebuie simplificată această lege și avem destule modificări făcute. A doilea chestiune. Prin introducerea acestei legi 62 s-a schimbat rolul. În loc ca în societăți să încheie contractele colective de muncă sindicatele, acum, prin reprezentativitatea care a fost mărită prin această lege, o încheie reprezentanții salariați. În care, în multe, e cu mătru, e finul, e grad de rutenie cu patronul, îi pune pe listă și încheie contractul colectiv în numele salariați. Pentru că reprezentativitatea de la 30% ne-a fost mărită la 35%. Reprezentativitatea se ocupă să obține numai în instanță. Am cerut-o să fie mărită la 35. Care a fost să fie micșorată la 35, de la 50% plus 1. Care e efectul? Aveam în 2011 8.000 de contracte colective încheiate la nivel național, discutate și semnate împreună cu sindicatele, și 1.500 de contracte colective de muncă încheiate și semnate cu Comisia Salariaților. Acum, la ora actuală, avem 9.000 de contracte la nivel național semnate cu reprezentanții salariaților, da? Și avea 1.600 de sindicate, de contracte încheiate cu sindicate. Pentru că e foarte greu să faci această reprezentativitate. Cu riscul să facem 2 sindicate reprezentative. Reprezentative la nivel național, cu riscul să avem 2 și să încheiem contracte colective cu sindicate. Vă spuneam acum la codul fiscal, sunt convins că acolo unde noi avem sindicate, salariații nu vor păgubi. Vom avea toată forța și mijloacele necesare să nu. Nouă este teamă de ceilalți. De ceilalți în care nu există sindicate. Un alt punct ar da cel. Dacă un partid politic este înființat cu 3 membri, am vrea și noi ca sindicatele să ne... Sindicatele acum se înființează cu 5, ca să-l faci sindicat. Da?
Acum avem peste 250, între 300 de mii de societăți care au sub 15 salariați. Cum putem face sindicat dacă nu și noi să coborâm această stachetă de la 3 la 15 la 3. De la 15 la 3. Pentru a ne putea apăra. Un alt lucru mare pe care noi îl cerem. Și aici nu cred că va reuși. Eu nu cred, dar noi îl cerem. Să apară din nou contractul la nivel național. Avem peste 4 milioane de oameni dezbrăcați de orice protecție. De orice protecție. Vă spuneam că sunt în lege sunt 4 drepturi ale salariaților. În lege. Și care patronii le respectă. Săptămâna de 40 de ore de lucru, 25% sporul de noapte, 21 de zile de concediu și 8 ore și salariul minim pe economie. Ăsta sunt cele 4. Tot ce este pentru peste aceste 4, să vă uitați în structurat, s-a obținut prin negocieri. De asta spun, contractul colectiv de muncă vedea niște clauze minime și mulți salariați, neapărați și neputând să facă sindicat, apelau la aceste minime drepturi negociate la nivel național cu patronatele reprezentative la nivel național, că sunt confederații și federații patronale și confederații și federații sindicale reprezentative. Și atunci intrau toată lumea la această negociere. Acum era, spuneam și primului ministru, că acum era foarte ușor să-i protejăm pe toți. Dacă aveam contractul la nivel național, guvernul invita patronatele, sindicatele și încheiau anexă. Prin care, obligatoriu, aceste drepturi, pentru că patronul nu pierd nimic, se transferau aceste drepturi în această chestiune și era cadrul legal. La ora actuală, guvernul nu are cadrul legal prin care să oblige pe patron. Apelează la buna conștiință lui. Cam astea sunt modificările mari și n-aș vrea să țin toată audiența. Dar ne batem în continuare pentru ele. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu, de asemenea, reprezentanții sindicatelor, așa cum știți și la întâlnirile noastre anterioare, fără domnul parlamentar, vi s-a cerut de către instituția prefectului materialul. Astăzi vă asigur că dumneavoastră au și materialul pe care ne l-ați transmis la mamă. Adică prezentările pot fi mai succinte, pentru că dumneavoastră au și materialul. Dar trebuie să spuneți cu toții ceea ce aveți de spus. Mulțumesc mult, domnule președinte. Domnul Cristian, de la Sindicatul Solidaritatea din cadrul Mormantic, Urd Machinery Works, vă rog. V-aș ruga, doamna prefectul, e sindicat activat la mine și l-am adus pe domnul Murgu, care este la resursele umane și poate să vorbească mai la obiect pe înțelegerea domnilor parlamentari, dacă nu vă deranjează. Ok, domnul Murgu. Vă rog să-mi permiteți, eu v-aș prezenta doar o problemă punctuală. Este vorba de situația salariaților și foștilor salariați la fosta mașinile de vapor, pe primite mașinile de vapor, actuala Old Machinery Works. În această societate, de-a lungul celor 46 de ani, au funcționat aproximativ 10.000 de salariați. Ca urmare a aplicării Ordinului 50 al Ministerului Muncii din 1990, privind tratarea în grupe superioare de muncă, până 1999, sindicatul și patronatul au stabilit prin contractul colectiv de muncă încadrarea salariaților din secțiile principale de producție în grupa a doua de muncă, cu formă 1950, anexa 1960. Ca urmare acestui fapt, noi am făcut demersul la Casa de Pensie, am solicitat un acord de principiu, am prezentat în susținere bunetine de analiză ale organelor de specialitate sanitare și avizele inspectoratelor muncii de specialitate. Ca urmare acestui fapt, Casa de Pensie Județeană, în principiu, a fost de acord. Noi am procedat la respectarea metodologiei, am inclus în contractul colectiv, am emis decizie de nominalizare și salariații, majoritatea salariaților din societate, care lucrează în secțiile de producție principale,
au fost încadrați în grupa a doua de muncă. Unora li s-a înregistrat în internetul de muncă cei care erau salariați, celorlalți li s-au emis ulterior adeverințe de grupă de muncă. Lucrul acesta s-a întâmplat din anul 2000 până în 2011. A funcționat, adică salariații au beneficiat, au ieșit la pensie sute de salariați, dar prin apariția legii 263 din 2010, legea asigurării sociale și a pensiilor, conform articolelor stabilite și metodologiilor de tratare în grupe superioare de muncă, s-a emis de către Comisia Centrală din cadrul Casei Naționale de Pensii o hotărâre prin care s-a stabilit că întreprinderea noastră a stabilit în mod eronat acest lucru în 1999 și începând din 2011 nu se mai admite la Casa de Pensie niciun dosar de admiterea niciunei cereri de pensionare cu grupa a doua de muncă, anexa 2 la ordinul 50, poziția 160. Dacă discutăm în spiritul ordinului 50, care deja prin legea 263 a fost abrogat, spiritul ordinului 50 era de acordarea acestor facilități de reducere a vârstei de pensionare pentru persoane care au lucrat în condiții deosebite sau speciale de muncă. În această situație, prin refuzarea încadrării în grupe de muncă, va fi necesar totuși să găsim o soluție legală prin care salariații sau foști salariați, și aici vorbesc de peste 6-700 de salariați din evidenții pe care le știu eu, care nu mai pot beneficia de această facilitate și societatea și în acest moment poate demonstra că ei au lucrat în condiții deosebite de muncă. Mai menționez că sunt salariați și foști salariați în societatea noastră care beneficiază în continuare și au beneficiat de grupe superioare de muncă în diferite sectoare, tratamente termice, salariale și altele, și beneficiază în continuare. Considerăm că, având în vedere și situația, dacă îmi permiteți, firmei în acest moment, care deja este în stare de faliment executoriu, dar se va discuta apelul la începutul lunii decembrie, deja salariații din societate vor fi concediați. Cred că o inițiativă legislativă din partea noastră, o completare la un articol, nu știu, asta este părerea mea personală, dumneavoastră puteți analiza mai profund, o completare la un articol din legea 263, deja cunosc niște decizii ale Curții de Casație care a făcut niște referiri la asemenea situații sau situații asemănătoare, cred că am putea să ajuta aceste sute de salariați și foști salariați care oricum au lucrat 35-40 de ani în condiții de lucru. Vă mulțumesc! Mulțumesc și eu. Noi am discutat acest subiect în cadrul Comisiei de Dialog Social și cred că și mai multe precizări poate aduce doamna directoare de la Casa de Pensii. Vă rog! Deci, de la început, vreau să știu cum am făcut tot comunul sindicatul de la mașină înainte și nu mai este o instituție în Bacău, sau, mă rog, o fabrică care se află, da? Care se află fix în aceeași situație, doar că nu suntem la fel de bine reprezentați cum sunt și domnul la mașină. Prin urmare, am făcut tot comunul dumneavoastră de la început, înțelegând că, într-adevăr, este frustrant să știi că până în 2011 toți cei care au lucrat în unitatea respectivă s-au pensionat și beneficiază de tot ce înseamnă facilități pe după a doua muncă. După 2011, acest lucru nu este posibil. Dacă empatizăm la nivel uman, acesta este un aspect. Din punct de vedere legal, însă lucrurile stau cam așa. Acest ordin 90 a apărut, ordin 50 a apărut în anul 1990, a fost abrogat în anul 2001 prin intrarea în vigoare a legii 19, deci, practic, unitățile angajatoare au avut 11 ani la dispoziție în care să se pună la punct cu tot ce înseamnă formalități de angajare a personalului în aceste condiții speciale sau deosebite de muncă. Unii au făcut, alții nu au făcut, nu neapărat din rea voință, se întâmplă pur și simplu să nu știe, este așa, este adevărat conflict ceea ce a spus domnul Iurgu, a trimis o adresă la Casa de Pensii. Casa de Pensii a răspuns din punct de vedere procedural că da,
poate să facă toate demersurile, pentru că îndeplinesc condițiile pentru a se încadra în grupa a doua de muncă, doar că aceste demersuri presupuneau avize și acorduri de la Ministerul Muncii prin direcție de specialitate. Avize și acorduri care nu există, n-au existat și prin urmare de specialitate. Asta nu înseamnă că oamenii nu au lucrat în condițiile respective de muncă. Deci nu zice nimeni așa ceva. Doar că la nivel scriptic nu există nimic care, din punct de vedere legal, să te ajute să analizezi dosarul în sensul acesta. Ordinul a fost aprobat, așa cum v-am spus, în anul 2001. Practic, de atunci, nu s-a dat face absolut niciun fel de încadrare pe acest ordin, pe această grupă de muncă, el fiind abrogat. N-am menționat domnul Murdu, dar vă spun eu, aproape toți salariații de la mașinile s-au judecat cu Casa de Pensii și cu Casa Națională de Pensii Publice prin Comisia Centrală de Contestații și cred că în proporție 98% au pierdut. Ceea ce înseamnă că instanțele și mărturile și la Curtea de Apel Bacău, de hotărârile fiind definitive și irrevocabile, confirmă că ceea ce spune Casa Națională prin Comisia Centrală de Contestații este adevărat. Iarăși trebuie să despărțim lucrurile. Comisia Centrală de Contestații funcționează la nivel central. Are acest ordin 50 în față, pe care îl citește fix, face literatură pură. Dacă între ei nu au fost niciodată în unitate, se vadă în ce condiții se lucrează. Și atunci, având în vedere că poziția 160, la care face referire domnul Murduș, pe care a făcut în cadrările, face referire strictă la industria materialelor de construcții, iar angajații dumneavoastră sunt încadrați în industria materialelor construcțiilor de mașini, este ca și cum ar spune că un chirurg este profesor. Și sigur că orice comisie analizează că un chirurg este profesor, nu se dă niciodată dreptate celor care spune că sunt profesor, de fapt am acte de chirurg. Și ăsta este motivul pentru care pierd pe bandă rulantă. Nu vreau să vă rețin foarte mult atenția, însă, din punct de vedere legal, așa cum știe toată lumea, în dreptul civil, principiul general este acela că legile nu retroactivează. Deci orice inițiativă legislativă pe care o aveți dumneavoastră acum nu poate să privească trecutul. Și vă mai spun că și dacă ar privi trecutul, ar fi foarte dificil de rezolvat. Sunt sute de oameni care au hotărâri definitive și irevocabile, în defavoarea dumnealor. Deci, practic, după ce că dumnealor sunt împărțiți în două, cei până în 2011 și cei după 2011, se presupune prin absurd că e posibilă o lege care să retroactiveze, dar, repet, e prin absurd. Prin noua lege. Da, deci atunci ați împărțit din nou. Însă, printr-o nouă prevedere legală, este adevărat, s-ar putea, sincer, nu știu cum, doar să lăsați să fie răspunderea exclusivă a angajatorului, să-și asume angajatorul în mod exclusiv ca adeverința pe care o dă, este una temeinică și legală. Pentru că altfel s-au dat dumneavoastră o altă idee. Dar, într-adevăr, măcar pentru viitor, această problemă s-ar putea rezolva. Și mai e ceva, fiind o inițiativă legislativă care prevede drepturi pentru viitor și producând efecte de la data promulgării și publicării momentul oficial, atunci le este aplicabilă tuturor. Și nu ar mai exista niciun fel de diferențe între angajații aceleași unități. Deci, în mare cam asta, în aceeași situație este și partizanul, să știți. Din păcate, în 90 a fost făcut încadrarea greșit și fix în aceeași situație. Problema este una reală. Deci este una reală pentru că și noi, ca instituție, suntem obligați să exercităm toate căile de atac pentru că trebuie, în momentul în care ești dat în judecată, te duci și te aperi, pui în față documentele, judecătorul analizează, nu văd în faptul că mi-am depășit puțin competențele și m-am dus chiar la audiență la președintele curții de apel, în dorința de a găsi o soluție. Dumnealui s-a ajutat în alte curți ca să vadă ce se întâmplă. Nu există niciun fel de autoritate de lucru judecat, nu există, pentru că sunt foarte, foarte, foarte împărțiți. Dar problema este una reală. Și să vă mai spun ceva. Județul Bacău a acordat grupa a doua de muncă până în anul 2011, pentru că exista o comisie de contestații care funcționa în cadrul casei de pensii. Acea comisie pleca pe teren efectiv și la mașinile și la partizanul și peste tot unde era analizat și vedea că cei de la partizanul lucrează în solvenți, în miros, cei de la mașinile în ce condiții lucrează. Se întorceau și evident că emiteau hotărâre în funcție de cele constatate pe teren. Comisia Centrală de Contestații de la București, cu toată bunăvoința din lume. Deci nu mai există unitățile să poată să facă lucrul ăsta și ar fi și imposibil să fie prezent în toate unitățile. Și atunci nu au altceva de făcut decât să analizeze cadrul legal. Iar cadrul legal este cel pe care vi l-am expus. Vă mulțumesc frumos! Mulțumim și noi! Pavel Marian Cristinel, președintele CNS, cartel Alfa, filială Bacău. Mulțumesc tare mult! Bună ziua! Se aude, da?
Eu am înaintat către dumneavoastră un material pus la dispoziție de către Ministerul Afacerilor Interne, având în vedere că sunt și președintele Sindicatului Național al Polițiștilor și Personalul Contractual din UTJ Bacău. Mi-am permis să vă înaintez acest material. Este vorba despre un proiect care conține un set de 4 acte normative în domeniul ordinii și siguranței publice. Este vorba despre legea 61/1991 privind ordinea și liniștea publică. Este vorba de legea 128/2002 privind organizarea și funcționarea Poliției Române. Este vorba despre ordonanța de guvern 104/2001 privind organizarea și funcționarea Poliției de frontieră. Și în ultimul rând este vorba despre legea 17/1996 privind regimul armelor de foc și amunițiilor. Ea este un pic mai stufoasă. Dacă ați intrat în posesia materialului, vă v-ați dat seama despre ce este vorba. Bineînțeles că se modifică anumite articole. Aș dori, în primul rând, să mă refer la legea 61. Legea 61 este, de fapt, o continuare a decretului 153, de care vechea angajație a Ministerului Interne până în 89 lucrau cu acest decret. Ulterior, în 1990-1991, a apărut această lege 61. Este, de fapt, mai bine zis, nu Biblia, cum este codul penal sau codul civil pentru judecător. Cam ceva de genul ăsta este pentru polițistul operativ, cel care lucrează efectiv în stradă. Majoritatea angajaților din MIAI, aproape 60%, sunt operativi, poate mai mulți. Și această lege este cel mai principal act normativ cu care vin și lucrează în teritoriu. În anii 90, dacă un cetățean nu plătea o amendă dată de către un polițist, se transforma în închisoare contravențională. Și avea o instanță, dispunea un mandat de arestare până maxim 3 luni din către reținută. Odată cu intrarea în Uniunea Europeană, această măsură a fost exclusă. A rămas doar sancțiunea contravențională și ulterior se poate propune la instanță într-un folosul comunității. Dar acolo e o problemă că această măsură se face doar cu acordul contravenientului și, în general, majoritatea refuză să muncească în folosul comunității. Ce se întâmplă în continuare? Că, de fapt, aici este o problemă a tuturor. Sancțiunea pleca la și imposte locale, la locul de domiciliu al contravenientului. Bineînțeles că, n-am intrat o statistică, dar foarte mulți, mă refer pe această lege, legea 61, nu plăteau, fiindcă cei care făceau obiectul acestor sancțiuni, majoritatea sunt persoane fără adăpost, sunt persoane consumatoare de alcool și care, de obicei, veniturile sunt foarte mici. Și ulterior, cei la taxe și impozite știți foarte bine, aveau probleme pentru stabilirea bugetului, iar cei foarte cunoscuți, cele foarte cunoscute, sunt fetele de pe marginea orașului, care acumulau la bugetul local chiar miliarde de lei din anul. Legiul ITORU, inițiatorii acestui proiect, au înțeles în baza a ceea ce se întâmplă efectiv în teren. Că aici este o problemă. Teoria teoriei, dar practica nu e. Ceea ce se întâmplă în teren, de fapt, stă un pic mai rău. Așa cum a precizat și domnul inspector șef de față, la într-o conferință de presă, polițiștii întâmplă foarte multe probleme acolo unde sunt sesizați de tulburarea ordinii și liniștii publice. Și legea, efectiv, aici se schimbă articolul, că poate și dumneavoastră ați fost martori la un scandal făcut de către un vecin, a venit polițistul, a plecat, dar scandalul a continuat și atunci vă puneți întrebarea de ce poliția nu și-a făcut datoria, de ce n-a intrat peste el în casă, să-l ia, să sucă, să-l aresteze. Fiindcă legea este clar, nu e permis de acest lucru. Într-adevăr, aplicai o sancțiune, dacă are ulterior, constatai că nu avea niciun efect. Da? De aceea, legiuitorul a considerat că trebuie schimbată această lege și acolo unde se repetă fapta, da? În baza sesizărilor făcute de către membri de familie sau de către vecini, să poate fi întocmit o sancționat și apoi intră sub incidența codului penal. De asemenea, s-a modificat articolul, un articol foarte important, adresarea din juriști cuvinte și cuvintoare agentului de constatare, polițistului. Ca fost polițist, mi s-a întâmplat de multe ori să aplic
aplic o măsură față de un cetățean care m-a jurat. Și m-a întrebat, câte amendă dat domnul proces? Păi, de la 200, la 1000 de lei. E, dăm 400, stăm mai jur, dar. Adică, prefera să înghelimele și mai mișto, fiindcă știam foarte bine că nu pot decât să-i dau la amendă. De aceea, și ați observat și dumneavoastră în ultima perioadă, în mass media, foarte multe situații în care polițiști înjurați și efectiv parcă îți venea să iei televizorul ăla să strânge în gât, că de ce nu intervine mai dur și să ia măsurile mai ferme. Mai e o problemă cu legitimare. La fel de cazul și în mass media, nu ți refuză să se legitimeze la cererea polițistului. Pe diferite motive, nu intrăm în amănunte. Aici, inițiatorul acestui proiect au venit cu foarte multe exemple din țările din Uniunea Europeană, unde este clar că fiecare cetățean este obligat să supună legitimării de către un organ de poliție, să dă și motivele. Sunt, bineînțeles, că trec la una la alta, dar n-am ce să fac și trebuie să fiu și sincer. Contează foarte mult pregătirea polițistului. Da? Ați observat în ultima perioadă, Ministerul a fost obligat să facă angajări din surse externe. Azi ești civil, mâine ești polițist cu armament asupra ta. Dar uită foarte mult că noi lucrăm cu oameni și pentru oameni. Și odată dacă ai greșit față de om, este clar că acel cetățen niciodată nu va iubi poliția. Bine, că e o vorbă că noi nici lucrurile nu ne iubesc. Dar atâta timp cât știi cum să aplici legea și ești foarte bine pregătit, am avut și situații în care a dat mâna cu polițistul pentru că a știut să aplici legea corect. Asta înseamnă o bună pregătire a polițistului, nu numai teoretic, dar și practic. Da? Nu mai într-un alt amănunt. Eu să vă rog foarte mult, domnul parlamentar, să încercați să studiați acest proiect. El va fi supus și dezbatere publice. Așa spune în adresa făcută de către Ministerul de Interne, va fi supus de toate publice. Din partea organizației pe care o reprezint, totul este ok, nu avem puncte de vedere contrare, deși am înțeles că sunt unele federații sindicale care au considerat că nu se impune schimbarea acestei legi momentan. Noi considerăm că se impune, urmează să modifica și statutul polițistului și sperăm că noua lege va proteja atât polițistul, dar și cetățeanul. Mulțumesc, tare. Mulțumim și noi. O să profit acum de faptul că îl avem prezent în sală pe domnul Chestor Vasile Ogrișan, șeful Inspectoratului de Poliție Județean Bacău. Vă rog, domnul Chestor. Vă mulțumesc, doamna prefect, onorată asistență, domnilor deputați, senatori. Vreau să susțin și eu această inițiativă legislativă, pentru că este și normal, este o inițiativă a Ministerului Afacerilor Interne făcută pentru a întări autoritatea polițistului și a colegilor noștri care se ocupă cu asigurarea și menținerea ordinii, restabilirea ordinii și liniștii publice. Știm cu toții că de foarte multe ori, când fie polițistul, fie jandarmul, intervin în anumite situații la solicitarea cetățenilor, se soldează cu vătămarea corporală a unui polițist, ultragiat, amenințat și chiar ultimele situații, când știți și noastră că au fost cazuri, când chiar a fost intervenit din decesul polițistului. De aceasta, cred că și această inițiativă este binevenită și trebuie susținută până la capăt să intre în vigoare. Să nu credem că poate poliția, într-adevăr, trece printr-o perioadă mai dificilă, în sensul că știm cu toții că acea lege care a pensionării, au ieșit foarte mulți colegi la pensie cu experiență, dar asta nu înseamnă că noi care am rămas în activitate nu putem să ne ducem la îndeplinire atribuțiunile și sarcinile pe care le avem conform ordinilor și dispozițiilor în vigoare. În ceea ce privește pregătirea, într-adevăr, acest deficit se încearcă și urmează ca în perioadele următoare să fie recuperat. Avem primele măsuri care s-au luat. Știm cu toții că perioada de pregătire a agenților de poliție s-a redus de la 2 ani la 1 an. Deci prima promoție care trebuia să vină în vară, vine acum în decembrie. Urmează, de asemenea, din surse externă,
aproximativ 1800 de candidați care urmează să fie susțină examenul în perioada următoare până pe data de 20 ianuarie la școlile de agenți de poliție, din care 600 de specialiști, ofițeri specialiști. În ceea ce privește pregătirea lor pentru a putea să, știu, să acoperim aceste lipsuri, că, într-adevăr, cei care vin din surse externe sau, știu, sunt începători, să recunoaștem că toți am trecut în această perioadă, am luat măsuri suplimentare pentru a acoperi aceste lipsuri sau, știu eu, neajunsuri în ceea ce privește pregătirea polițistului. Cunoașteți de multe ori că, într-adevăr, ce a completat și ce a spus chiar, dacă mă repet, polițistul și tot ce se întâmplă și nu rezolvă problema unui cetățean sau a cetățenilor, se îndreaptă împotriva instituției poliției. Pentru că dacă mergem și ne dovedim neputincioși din cauza legii, nu din cauza noastră, la un scandal simplu, cineva pulbură ordinea și liniștea publică într-un apartament. Nu știu câți locatari sunt nemulțumiți. Ne ducem, vedem, constatăm, dăm o amendă la legea 61, care o plătește sau nu o plătește, și acea neliniște și scandal continuă la nesfârșit. Deci nu este din cauza noastră și tocmai de aceasta, prin această inițiativă legislativă, s-a avut în vedere ca atunci, în anumite situații, polițistul să poată interveni în anumite spații. De exemplu, gen situația care v-am expus. De asemenea, sunt situații când unii conducători auto nu se supun controlul, nu-și pun la dispoziție autovehiculul să fie controlat. Dar acum, dacă prin această inițiativă legislativă sunt prevăzute toate procedurile, legitimarea, conducerea la sediul poliției, percheziția, controlul autovehiculului este clar după lege, deci nu mai poate să spună cineva că polițistul a făcut abuz. Chiar dacă mai sunt excepții, dar atunci se constată exact ce s-a întâmplat, eu știu, cei care sunt competenți pentru a da lămuriri. Deci cam astea să fie, deci să nu creadă cineva că această inițiativă este în favoarea polițistului. Nu este în favoarea polițistului, este tocmai în favoarea cetățeanului. Dacă stăm și analizăm foarte profund, este tocmai în favoarea ceea ce vă spuneam eu anterior, vine în favoarea și cetățeanul va beneficia de toate aceste modificări. Deci cam astea sunt problemele care am vrut, sunt foarte multe de discutat, dar important este ca această inițiativă să fie aprobată, să fie pusă în practică, ca să beneficiem toți, și polițiștii, și cetățenii de ea. Vă mulțumesc și dacă sunt întrebări din partea dumneavoastră, vă stau la dispoziție. Mulțumesc frumos! Doamnă prefect, aș vrea să intervenim. Mulțumesc pentru expunere. Proiectul inițiat din mai este inițiat de 2 săptămâni deja și este în atenția cetățenilor partidului care le prezint. Vom face niște amendamente pentru că sunt anumite aspecte care au suscitat dezbateri și neclarități. Există, de exemplu, o mențiune care spune că o persoană poate fi, deci este incriminată cineva care, prin orice mijloc, împiedică polițistul în a-și exercita atribuțiile. Prin orice mijloc este foarte general, așa că va trebui să fie clarificat. Deci, pentru a ne lăsa lor. Da. În momentul în care o să ajungă în Parlament, o să fie modificat. În momentul ăsta, mai greu. Și în parte asta vă anunț că, ținând cont exact de problema care ați menționat-o de pensionările anticipate, noi avem depus un proiect de lege care va limita acest cumul. Nu o va interzice, ci va limita cuantumul total. Pentru a opri acest aflux de această ieșire din sistem. Amar. Mulțumesc mult, domnul deputat. Domnul deputat, vă rog. Domnul inspector șef, domnul Pavel, ați spus că ați inițiat vechea de lege și la un amendament pe care o faceți la vechea lege, că la un moment dat polițistul poate să intre, să pătrundă în anumite spații. În anumite situații. În anumite situații. Da. Nu intrăm în conflict cu legislația în vigoare datorită faptului că se consideră că numai cu mandat de la instanță pot să intre în anumite spații. Spații. Anumite. Cum le denumim? Anumite.
Nu vi se pare generalistă? Și acum, despre chestiunea dar... asta, anumite spații. Nu, care să le anumite? M-am exprimat eu, poate, mai, numai juridic, poate. Nu intrăm în conflict cu legea existentă, domnul avocat? Deci, proiectul nu spune anumite spații, spune anumite situații. Anumite situații. M-am exprimat eu, v-am zis... Anumite situații și cum definim anumite situații. Nu, e vorba de... Nu, cazul de forță majoră, situația în care se întâmplă ceva care nu poate reprezentă. Viața unei persoane pusă în există o... Nu, se discută. De discutat. Este exact cum sunt și pompierii care intervin. Nu cer mandat ca să spargă ușa, să stingă incendiu. E cam aceeași situație, practic. Un exemplu concret este atunci când soția se cizează că soțul o mașină. Da, e pus în pericol, o persoană de familie. Adică nu neapărat se cizează pe cei, dar sunt situații în care se cizează membrii familiei. El închide ușa până vine poliția. Și noi ce facem? Nu mai intrăm, țip în casă acolo, săriți că mă omoară, vecinii de obicei nu prea. Așa, că noi știți, suntem vecini unii. Deci aceste situații, dacă nu le clarificăm foarte bine prin lege, poate să genereze abuzul. Și aici trebuie să fim foarte, foarte atenți. Bine, o să treacă la Comisia de Juridice, domnul avocat, la Senat, la Camera Deputaților și la Consiliul Național aici și ne punem bază. Am și o nedumerire. Noi ne propunem să vă ascultăm pe toți, să ne notăm și să intervenim la final, pentru că se mai clarifică lucrurile pe parcurs. M-am uitat și eu pe proiectul de lege, da, este în dezbatere publică. Sigur că această lege vine pe un corp al polițiștilor extrem de profesionalizat și bine articulat, ca ea să funcționeze. După ce noi facem niște amendamente, pentru că toți ne-am notat niște lucruri de făcut. Însă eu întreb, așa, zis, am înțeles eu bine, din 1800 sau 180.000 de angajați, 600 o să fie profesioniști și restul vin din afară? Nu profesioniști, specialiști. Specialiști cu studii. Deci, de exemplu, noi pregătim ofițeri, vorbim de ofițeri. Da. Deci ofițerii se pregătesc în Academia de Poliție. Da. Cei, spre exemplu, avem nevoie de IT-ști, de, eu știu, de finanțiști, care nu se pregătesc. Da. Și noi acum, plecând la pensii, au plecat de la contabilitate, de la comunicații, și în locul lor, noi nu avem oameni. Deci, în condițiile astea, se vor recruta din surse externe. Da, am înțeles foarte bine. Deci vor fi... 120.000 din surse externe, deci care vin... Nu am zis. Deci 1.800 din surse externe, din care 800 sunt de, pentru ofițeri specialiști și 1.200 de agenți de poliție. La nivel național sau la nivel, național? La nivel național. Eu am înțeles 180.000 ceea ce... Nu. Ar fi fost super bine, însă pe o lege neclarificată, în sensul lăsat așa, că în situații, în anumite situații, când îți vin persoane, intră în sistem persoane care n-au lucrat niciodată acolo și dumneavoastră vă trebuie mult timp să-i faceți polițiști adevărat, ridică oare ce semne de întrebare, cer puțin mie, da. În primul rând vreau să vă felicit pentru această inițiativă. Vreau să recunosc că începe așa nostalgie în această sală, întâlnindu-ne cu noi blocăvanii, cei care, indiferent de în ce zonă politică am fi sau unde ne-am aflat, sindicat sau patronat, angajat sau angajator, trebuie să recunoaștem că trăim în același oraș, în această seară și, până la urmă, nu suntem dușmani, în cel mai bun caz, ar trebui să fim adversari pe principii corecte. Vreau să fac doar două remarci. Unul legat de ceea ce spunea domnul Guduță. Cred totuși că în acest moment în care ne situăm, trebuie să existe un dialog cât mai corect între angajat, angajator, patronat și sindicat. Pentru că trebuie să recunoaștem un lucru. În această bătălie, oricine ar câștiga pe poziții de forță sau pe poziții de susținere guvernamentală sau legislativă, nu va fi niciodată echilibru. Dar până când nu se înțelege foarte clar că angajatul trebuie să respecte angajatorul trebuie să respecte angajatul să respecte legile. Dar și angajatul
să înțeleagă că atâta timp cât nu există un angajator, fie el stat sau, sau patron, nu se poate merge înainte. Nu poți să ai o societate care să producă, avem nevoie la bugetul de stat de bani, dar acești bani trebuie să-i producă cineva. Fie într-o formă corectă instituțiile statului care există, aparatul statului, fie într-o formă extrem de corectă și de respectată, patronatul și angajatorii. Nu poți să ai venitul la bugetul de stat să fie destulător pentru ce avem nevoie, până când nu se produce. Deci nu e niciun fel de... Asta nu se spun că mă bucur mult să poartă aceste discuții, dincolo de bunătatea unui guvernant vremelnic sau de abilitatea unui parlamentar, societatea românească cred că trebuie și are nevoie de dialog între angajat, angajator corect, pe principiile corecte. Nepartizane, fără tentă electorală. Și mă opresc aici. Domnului lideri sindicat de la World Machinery, nu voi intra această discuție, că nu-i domeniul meu de forță, sunt și colegii care au lucrat în sistem și doamna director a pus această, a dat răspunsurile. Legal, tot ce s-a putea face, voi sprijini în așa fel încât zona dumneavoastră să poată să fie rezolvată. În schimb, am să vin cu o completare la ceea ce discutau colegii mei legat de inițiativa legislativă făcută de, colegii de la Ministerul de Interne. Aici am unecut un fel, nu vreau să mânc spre parte pis, dar sufletește, sunt foarte legat de dânsii, nu sunt deloc străin de ce spunea domnul lider de sindicat și nici ce spunea domnul Chestor, pentru că am trăit în familie discuții directe legate de ceea ce se întâmplă cu polițistul român, dincolo de ce vedem la televizor. Eu cred că trebuie, în primul rând, corpul Ministerului de Interne să scoată la suprafață absolut tot ceea ce consideră dânsii că trebuie modificat cu bune și cu rele. Da? Pentru că asta este viața, în orice fel de vreastră, există și excese, dar nu stricăm casa pentru faptul că avem o bârnă care a început să se putrezească. Ce o schimbăm? Schimbăm bârna și păstrăm casa. Iar noi, legislativul, în aceste domenii care sunt strict de reglementare, unde nu prea încape, nu trebuie să încapă foarte multe nuanțe. Trebuie să fim cei care să avem mintea deschisă, fără patimă și fără vendetă personală, să aplicăm ceea ce trebuie pentru societatea, pentru nivelul societății care este astăzi aici. Eu fac parte împreună cu domnul Floroiu din Comisia de Administrație. Nu sunt de 12 ani în această comisie, nu sunt deloc străine aceste discuții. Săptămâna trecută, eu, colegii din Comisia de Administrație, l-am avut invitat pe domnul Raed Arafat pe o temă foarte clară legată de, prevenirea și stingerea incendiilor, de aceste autorizații pentru ISUC, dacă se va ridica această problemă, cred că și eu și domnul Floroiu vom putea spune exact ce s-a discutat. Și vă spun că în Comisia de Administrație, extrem de puține momente sunt unde și domnul Constantin Avram, scuze, cer scuze, noi trei facem parte din această comisie. De foarte puține ori au existat nuanțe politice, ci în această comisie, cel puțin, pe care sunt eu, s-a discutat strict pe, pe ceea ce înseamnă profesioniști. Nu cred că aici e loc de interpretări. Dânsii să vină cu documentația foarte bine stabilită, să fie, să vor crea organisme de lucru, și iarăși aici trebuie să fie un dialog extraordinar de bine pus la punct, pentru că, într-adevăr, vedem nu abuzurile neapărat ale polițiștilor, dar se cam scapă un pic lucrurile sub control. Sunt multe lucruri, mă opresc aici, pentru că din experiența fiecare întâlnire parlamentar, ceea ce întâlnim în teren e aproape de scris cărți. Cum înțelege românul astăzi, din păcate, să respecte autoritatea statului și unde se poate ajunge prin această lipsă de reglementare pentru polițist și ajungem la situații în care aproape nu știu cum să le interpretez. Mă opresc aici. Probabil că nu voi mai intervin decât punctual acolo unde va fi cazul. Încă o dată felicitări, vă spun cu toată sinceritate, felicitări. Constat că nu alunecă lucrurile într-o zonă în care nu există dialog, ceea ce e foarte bine și doar de fapt continuați aceste acțiuni, pentru că am putea încerca noi cei care suntem în Parlament să ne creăm noi, probabil că am acest auditor. Mulțumesc. Mulțumesc și eu, domnul deputat. Domnul Leon Tedoru, reprezentant Sindicatul Liber de Învățământ, membru în Consiliul Județean de Conducere a Sindicatului. Vă rog. Eu vă mulțumesc pentru această emisie. Consider de asemenea foarte bună, foarte favorabilă, atât pentru noi, cât și pentru proiectul parlamentar, care sunt astăzi prezenți aici.
mapele domnilor parlamentari, două adrese, adresa 146 din 10-11 și adresa 147. Motiv pentru care nu voi mai aduce în discuție aceste probleme. Doresc doar să-mi permiteți să dau citire câteva puncte stringente care permite sportul profesional la nivel național, cred, dar în mod deosebit pe cei din Județul Suceava. Vă facem cunoscute revendicările Sindicatului Liber din Învățământ Bacău, pe care vă rugăm să le transmiteți Guvernului României. 1. Calculul incorrect al sporurilor. Deși conform hotărârii de Guvernul României și 2016, salariile de bază s-au majorat de la data de 1 ianuarie 2017, în medie cu 15%, calcularea sporurilor și indemnizațiilor nu se face la salariile majorate de la 1 ianuarie 2017. Aceste sporuri și indemnizații sunt calculate prin raportare la salariul de bază din luna decembrie 2016. Practic avem două salarii la care ne raportăm în calcularea creditului rândului. 2. Necuprinderea în legea bugetului de stat pentru anul 2017 a sumelor necesare pentru plata sentințelor judecătorești. Conform prevederilor legale, în anul 2017, o parte din asalariaților din învățământ ar trebui să primească sumele restante la drepturi salariale stabilite prin sentințe judecătorești, definitive și irevocabile. Sume care nu se regăsesc în legea bugetului de stat pe anul 2017. 3. Poziționarea funcțiilor didactice în limitele legii salarizării. Conform prevederilor legii numărul 153 din 2017 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice, coeficientul maxim la care poate ajunge un profesor care are o vechime de peste 25 de ani de învățământ este de 2,76 pe o scară ierarhică de la 1 la 12. Consecința directă a poziționării în treimea inferioară a grilei de salarizare va fi neatragerea tinerilor performanți către cariera didactică și reducerea definitivă a calității actului respectiv educativ. Solicităm de asemenea renunțarea la costul standard per elev. Atâta timp cât determinarea costului standard se face prin hotărâre de guvern, la propunerea Ministerului Educației, în funcție de cuantumul cheltuielilor de personal stabilit de Ministerul Finanțelor Publice pentru salariații din învățământ și aprobat de Parlamentul României prin legea bugetului de stat, existența acestui cost standard nu se justifică. Solicităm de asemenea creșterea salariilor nete în educație să fie de 50% în anul 2018. Începând cu data de 1 ianuarie 2018, urmează să se aplice prevederile legii numărul 153/2017 privind salarizarea personalului plătit din fonduri publice. Conform datelor Ministerului Finanțelor Publice, începând cu aceeași dată, se va schimba modul în care vor fi achitate dările către stat ale angajatorului. Ceea ce înseamnă că majorarea cu 50% a salariului brut anunță pentru anul viitor, anunțată pentru anul viitor, la nivelul salariului net, nu reprezintă mai mult de 25%. Punctul numărul 6. Alocarea sumelor necesare pentru plata hotărârilor judecătorești și prevederea în bugetul pentru anul 2018 a sumelor necesare pentru plata sentințelor privind dobândul dobândă legalității. De asemenea, necesitatea adoptării unei noi legi a educației, conform programului de guvernare PSD. Domnule, eu te încerc, scuze că intervin, dar materialul dumneavoastră, vă asigur că este la mapa domnilor parlamentari. Am toată convingerea că deja, la momentul ăsta, este citit. Dacă aveți ceva de adăugat în plus, aș vrea să profităm noi, instituția prefectului împreună cu sindicatele, avem așa un for numeros, ați văzut, atât din actul guvernamental cât din opoziție. Dumnealor, deja ne-au demonstrat că au citit mapa, știm lucrul ăsta. Le mai citi o dată materialul, zic că... Corect. Este bine făcută precizarea dumneavoastră. Vă mulțumesc pentru că ați dat în mine acestor probleme din
învățământul bagăuan și trăim cu speranța că el vor fi duse mai departe și vom încerca să rezolvăm aceste Mulțumesc frumos, mulțumesc și eu. Domnul... Vă rog, domnul deputat. Bună ziua. Mulțumim domnului pentru prezentare. Aș dori să informez că în data de 15-18 a avut loc o rectificare bugetară prin care s-au asigurat și fonduri necesare pentru plata sumelor datorate în baza la celor sentințe judecătorii de la care merge. Deci această problemă considerată rezolvată. Da, aveam informația, însă, dacă vă vedeți, din rândul datelor didactice, să vă aduc așa la conștiință că există o stare de neîncredere, în sensul că oamenii până nu văd situația rezolvată de ce. Scuzați, doamna prefect. Nu se poate să nu fie rezolvat. Am înțeles. Și vă mulțumesc pentru acceptarea rezolvării. Domnule Onte, dumneavoastră ne-ați cerut să aducem la cunoștința Guvernului ceea ce ne-ați trimis dumneavoastră la mapă și vă spun cu sinceritate că ne-am uitat pe toate și marea lor majoritate îs desusținut. Și nu știu, întâmplător sau nu, astăzi în sală suntem 50% putere, 50% opoziție, șansele dumneavoastră sunt astăzi mult mai mari decât au fost la negocierile salariale, să legii salarii unitare să treacă. Vreau să vă spun însă că raportarea sporurilor la salariul brut pe 2016 și nu din 1 ianuarie 2017 a fost susținută foarte tare de liderii dumneavoastră naționale în Comisia de Muncă unde eu am participat la aceste negocieri și a rămas așa. Deci guvernul știe treaba asta, dar mă gândesc acum când suntem la oaltă ne vom convinge grupurile parlamentare că de data asta vom face un amendament și va trece. Vă rog. Problema este în discuție în de sindicat și de acum de doamna deputat. Vă spun că avem următorul impediment. Ordonanța de urgență dată și care stipula aplicarea drepturilor salariale și a sporurilor prevedea foarte clar la salariul din 1 ianuarie 2017. Aceste sporuri și acele mări nu au fost aplicate pe perioada anului 2016. Nu putem da acum o lege care să modifice retroactiv ceea ce nu s-a făcut în 2016. Asta este problema pentru care, într-adevăr, sporurile salariale nu se aplică la ceea ce s-a fi cuvenit. Dar nu este posibil în condițiile actuale. Referitor la ceea ce spuneați dumneavoastră, ca și colegul meu, vă spun că prin rectificarea de buget am vorbit aseară cu o serie de primari, chiar sunt veniți bani pentru hotărârile judecătorești pentru ca să-și obțină cadre didactice de drepturile salariale cuvenite. Legea educației, dacă veți consulta site-ul Ministerului Educației, o să vedeți că acolo Ministerul Educației a pus un calendar de care se și ține și, într-adevăr, vom avea o lege a educației pe care ne dorim cu toții, pentru că este o lege a educației nu asumată de către un guvern și dezbătută și care să întrunească acordul foarte larg la nostru anul de tuturor. În rest... Atunci ne anticipează dumneavoastră că nu o să avem bani puși în bugetul de stat pe anul viitor la hotărârile judecătorești. Nu înțeleg. La ora actuală, bugetul de stat pentru anul viitor, nu cred că e afișat undeva, că profesorii s-a anticipat așa, din timp că guvernul nu o să prindă. Nu, noi avem speranța că lucrurile se vor rezolva, nu a făcut decât să întâlnesc. Să nu avem. E practică. E practică. Unii există o informație de maniera asta. Pe principiu, nu face. Se trebuie să se trebuie. Dacă permite, doamna prefect, să închei, aș face și o considerație legată de oportunitatea acestei întâlniri, pe care o salut și o consider foarte, foarte inspirată ca inițiativă. După cum vedeți, principalele probleme cu care
Dumneavoastră, ca reprezentanții ai sindicatelor, vă confruntați o serie din... Aproape toate aceste probleme sunt pe ordinea de zi a Parlamentului României. Atât legea dialogului social și statutul polițistului, cu siguranță și celelalte lucruri care o să ne aduceți astăzi în atenție. Referitor la o scurtă considerație vis-a-vis de nou cod fiscal, sunt de acord cu colegul meu Pată, care spunea că, într-adevăr, bugetul național trebuie alimentat, banii trebuie și prin muncă un pic. Dacă îmi permiteți. Vă rog. Bugetul național trebuie alimentat, cum dumneavoastră bine spuneți, prin muncă, printr-un raport corect între angajat și angajator, dar eu, social-democrată fiind, vin și spun că bugetul național trebuie alimentat și prin instaurarea disciplinei financiare. Și din punctul meu de vedere, asta este principalul atu al noului cod fiscal. Vom avea parte și de un pic de disciplină financiară. Referitor la temele noastre ale sindicatelor, vis-a-vis de o atitudine incorrectă a angajatorilor care nu vor dori. Una. Care nu vor dori să transfere, cum este corect, toate contribuțiile către angajator în mod real. Vă spun cu toată sinceritatea că eu nu cred că își vor permite acest lucru. Orice afacere care astăzi funcționează, funcționează și datorită calității forței de muncă angajată în compania, în afacerea respectivă. Deficiența de forță de muncă în România este o realitate cu care cu toții ne confruntăm și pe care cu toții o acceptăm. Deci eu, sincer să fiu, nu cred că un angajator serios, responsabil, o să-și permită să-și piardă forța de muncă pe care acum o folosește și pe seama care obține profit. Oricum, codul fiscal va rămâne o dată, statul este un angajator cu angajații. Domnul președinte al PNS, pardon, domnul Remus Tudor Halău. Bună ziua! Domnul Stamat Deputat, stați de urmă. Doamna Bucă, care s-a putut spune? Bună ziua! Stimați deputați, stimate senator, stimate doamnă prefect, vă mulțumesc mult, stimați colegi. Vă mulțumesc mult pentru posibilitatea care mi-a oferit de a exprima punctul de vedere în acest context. Și totodată, având în vedere ordonanța de urgență numărul 79/2017, aș dori să le exprimăm nemulțumirea și temerile legate de faptul că Guvernul nu poate garanta includerea contribuțiilor angajatului în câștigul salarial brut, în cazul salariului minim, decât în cazul salariului minim și a salariaților din sectorul bugetar. Transferul responsabilității colectării de la stat la angajat, făcând angajatul responsabil pentru efectuarea plății de către angajator a contribuțiilor sociale reținute, este din punctul nostru de vedere una eronată. Deci, scuze că eu am puțin emoții, n-am experiență în spate. Principalul perdant va fi salariatul. Mai întâi, pentru că riscă să-i scadă salariul semnificativ de la 1 ianuarie, dar dincolo de asta, chiar dacă reușește să negocieze cu patronul creșterea brutului, pe viitor, orice modificare a CAS și a CASS îl va lovi doar pe el. Dacă vine guvernul peste 5 ani și zice noi avem bani la pensii, hai să mărim contribuția la pensii, această mărire va fi suportată exclusiv de salariat. Se distruge un principiu fundamental pe care a constituit modelul social european, solidaritatea dintre angajați și angajatori. Sigur, există posibilitatea ca salariatul să-și negocieze creșterea salariului brut. În schimb, neavând garanția neavând garanții cumva din partea statului ca un punct de sprijin în ceea ce privește obținerea acestei măriri. Totodată, nu înțelegem rațiunea pentru care această ordonanță este promovată cu alta determinare. Firmele de stat, într-un tot publicat de ANAF, sunt
parte dintre societățile care au restanțe la aceste fonduri de ajutoare sociale, la acest buget. Primele 12 poziții sunt ocupate de firme cu capital de stat sau regii autonome, care, conform materiale, au adunat poate 7 miliarde de lei din totalul de 11 miliarde de lei restanțe la bugetul asigurării sociale. Aceste date nu reflectă, din punctul nostru de vedere, altceva decât incapacitatea statului de a colecta banii la buget. Oare în societățile cu capital de stat, în consiliile de administrație, nu există și oameni ai administrației locale? E o întrebare. În ceea ce privește modificarea legii dialogului social, deși la Comisia de Muncă a Camerei Deputaților a fost constituit un grup de lucru pentru analiza propunerilor de modificare a legii 62/2011, cu participarea Ministerului Dialogului Social, a patronatelor și sindicatelor, se insistă ca proiectul în dezbatere să fie propus totuși cel de Ministerul și nu cel propus de Confederațiile Sindicale, deși partea sindicală a fost singura care, în mod constant, din 2011 până în prezent, a solicitat modificarea legii. Apreciem însă că varianta de proiect propusă astăzi de Ministerul Dialogului Social nu numai că nu răspunde principiul de reconstrucție a dialogului, ci, dimpotrivă, afectează mai grav dialogul social la toate nivelurile, dar și drepturile organizațiilor sindicale la nivel de unitate și până la nivel național și dreptul la acțiuni colective și greve. Punctele Ministerul Dialogului Social și care, din punctul nostru de vedere, sunt de natură să afecteze semnificativ starea dialogului social, sunt următoarele. Salariații sunt împărțiți prin actualul proiect în două categorii, bugetar și nebugetar, pentru fiecare categorie urmând a se cheia contracte diferite. Nu vine cu nicio soluție în ce privește negocierea colectivă la nivel de sector de activitate. Afectează grav principiul de reprezentativității sindicale și a rolului sindicatului la nivel de unitate. Și nu prevede niciun mecanism de protecție a liderilor de sindicat din sindicatele de bază care nu sunt scoși din producție și stipulează termene iraționale de modificare a Ministerului Dialogului Social cu privire la obligațiile puse în sarcina organizațiilor sindicale. Din punctul nostru de vedere, în mare, cam acestea ar fi problemele care le întâmpinăm. Ok. Mulțumesc. Mulțumesc și eu, domnul președinte. Doamna, vă rog. Ați spus la un moment dat, nu înțelegeți scopul acesta. Deci, sunt aici în restanță puterii care poate vă elucidează. Eu v-aș spun interpretarea care vă dau și eu și partea pe care le prezint, este că în programul de guvernare, anul viitor sunt anunțate niște creșteri de salarii la buget și pentru că ele nu pot fi făcute în realitate, vor fi făcute pe hârtie prin acest transfer. Deci, din punctul nostru de vedere, acesta este explicația, dar poate colegii mei de la guvernare pot da alte explicații. Da, mulțumesc. O să dau o explicație simplă. Am o rugăminte la preasă, aveți răbdare până în luna februarie, când o să primiți salarii. Și atunci, din momentul ăla, o să putem să comentăm și să discutăm mai mult. Pe intervenție, doamna prefect, pentru că, încă o dată repet, m-am abținut când domnul Buruț a prezentat nemulțumirile pe care le-a avea sindicatele vis-a-vis de legea 153. Am auzit-o pe doamna deputat care ne spune că aceste modificări ar veni să întărească disciplina financiară și, sincer, nu înțeleg cum, de ce, pentru că la un moment dat, era caz penal să nu virezi copririle la sursă. Stopajul la sursă. Curtea Constituțională a declarat neconstituțional, deci la acest moment n-am o presiune în plus doar dacă facem niște modificări. Deci nu ne-am luat această măsură. Faptul că le transferăm de la angajator la angajat nu ne garantează că vom avea o colectare mai bună. S-a mai vehiculat în spațiul public, dar văd că s-a renunțat la treaba aceasta, că vom beneficia de pensii mai mari. Fals. Fals, pentru că atâta timp cât crește și numitorul și numărătorul la calculul numărului de puncte, este foarte clar că nu beneficiază de
un număr mai mare de puncte ca să-i crească pensia omului. Singura modalitate este creșterea punctului de pensie, care nu se întâmplă nici asta așa cum s-a promis. În afară de nebunia asta cu contribuțiile de la angajat la angajator, vă spun, domnilor de la sindicat, eu știu sigur că știți treaba asta, dar vreau să vă aud poziția vis-a-vis de apariția în monitor oficial a ordonanței 82, vârghiere era pilonul 2 de pensii. Pentru că chiar dacă, aparent, dumneavoastră sindicatele vă concentrați pe ceea ce obțin astăzi membrii dumneavoastră, adică salarii, toți acești membri ai dumneavoastră vor fi afectați, credem noi, de modificările la pilonul 2 de pensii. Pentru că, modificându-se cota la 3,5, argumentul este că nu se întâmplă nimic grav, pentru că suma absolută rămâne aceeași. Dar nu e adevărat. Pentru că vorbim aici de contribuții nominale, contribuțiile nominale se modifică după același principiu, pentru că salariul mediu brut pe țară va fi altul, da? Suma o păstrez cea de acum, suma pe care o virez la pilonul 2 de pensii, deci viitorii pensionari, cei care încă mai suntem azi pe aici, suntem afectați de lucrul acesta. Pentru a nu avea nicio problemă, ar fi trebuit ca această cotă, după calculele noastre, să fie, pentru că brutul a crescut, undeva la 4,2%. Da? Aceste contribuții nominale să nu fie afectate. Evident că Partidul Național Liberal pe această ordonanță se va adresa din nou Avocatului Poporului, cerând să atace la Curtea Constituțională că este lovită de neconstituționalitate. Pentru că vorbim aici de proprietate individuală. De ce? Pentru că aceste drepturi care se află în contul meu, pentru că aceste sume se virează în conturile personale, pot fi moștenite, pot fi date ca și moștenire. Asta era ordonanța 82, pilonul 2 de pensii. Mulțumesc frumos, fără doamna deputată. Respect, mai mult, dar pentru noastră de vedere, să permiteți să vă prezint și lucrurile așa cum le vedem noi, cei care au zis de zi cu pensiile. Referitor la creșterea totalului de puncte realizate. Sigur că un brut mai mare înseamnă total de puncte realizat evident mai mare. Dacă totalul de puncte realizat este mai mare și se împarte la același stadiu de cotizare prevăzut în anexă, evident, totalul de puncte, făcând fracție, rezultă o cifră mai mare, un procent mai mare. Vă spun cum vedem noi lucrurile. Referitor la procentul pentru pilonul 2 de pensii, 3,7 versus 5,1. Evident, 3,7 dintr-un brut mai mare înseamnă aceeași sumă cu 5,1 într-o sumă mai mică. Deci, practic, trecând contribuțiile și fiind un brut mai mare, dacă veți face un calcul simplu, veți vedea că suntem cam în aceeași zonă. Vă mulțumesc frumos. Acesta este punctul nostru de vedere. Ok. Mulțumim frumos. Nu mai vorbim de creștere. Lasă, nu scadă. Doamna, din partea Asociația Medicilor de Familie, avem astăzi pe doamna președinte Căliman Mihaela, care a venit împreună cu domnul doctor Cătălin Andriescu. Vă rog. Da, nu cred că funcționează microfonul. Bună ziua, doamnă prefect, bună ziua, domnilor parlamentari. Bună ziua, doamnelor și domnilor! Mă numesc Cătălin Andriescu, sunt președintele Asociației Medicilor de Familie din Bacău. Vă mulțumesc că ne-ați invitat pentru a ne asculta problemele pe care le confruntăm. Și în continuare o să încerc să vă prezint situația în care se află și ceea ce înseamnă medicina de familie. Mai întâi aș vrea să vă spun că 70% din cazuri, din cazuistica medicală, este rezolvată la nivelul cabinetului medicului de familie. Procentul alocat în momentul de față pentru
medicina de familie este de 5,8 din Fondul Național Unic de Asigurări de Sănătate. Deci rețineți 5,8, în timp ce în Europa minim este 11 până la 14% din aceste procente. Vreau să vă mai informez că în următorii 5 ani, peste o treime din medicii de familie vor avea vârsta de pensionare. Așa cum știți, există exodul medicilor, în care exodul medicilor de familie reprezintă cel mai mare proces, peste o treime, dacă nu chiar jumate, din totalul specialităților. Ce vine din urmă? La rezidențiat, foarte puțin tineri absolvenți de facultate de medicină aleg medicina de familie. aleg medicina de familie pentru că a devenit o specialitate neatractivă. Medicul de familie s-a transformat din medic într-un contabil. Funcțiile caudine ale sistemului aduc prejudicii grave pacientului. Suntem nevoiți să purtăm zilnic pacienții pe drumuri pentru că nu le putem prescrie un anumit medicament, un anumit serviciu medical. De multe ori, sistemul informatic merge foarte greu sau chiar deloc, pentru că, după cum știți, avem imputări de rețete, pentru că, așa cum știți, este greu pentru un medic de familie să demonstreze calitatea de asigurat al unui pacient. Avem nevoie de o finanțare corespunzătoare pentru dotarea cabinetelor, pentru funcționarea cabinetelor, și pentru salarizarea echipei medicale. Deci, ceea ce dorim noi ar fi creșterea procentului de finanțare alocat medicinii de familie și debirocratizarea sistemului. În continuare, o să rog pe doamna dr. Călin Maian, colega mea, care este vicepreședinta Asociației Medicilor de Familie Bacău, să vă prezinte problemele, unele din problemele cu care ne confruntăm. Vă mulțumesc! Bună ziua! Acum eu îmi garantez că toată lumea știe exact cum sunt pregătiți medicii în sistemul de sănătate și ce reprezintă un medic de familie. Dar am să vă spun că medicii de familie dau examen de rezidențiat pe țară ca orice alt medic de altă specialitate. Se pregătesc în rezidențiat ca orice altă specialitate, 4 ani. După aia dau un examen de medic specialist și unii și examenul de medic primar. În momentul în care au un cabinet, ei trebuie să cunoască legislație, trebuie să fie juriști, trebuie să cunoască contabilitate, pentru că nu-și permit din finanțarea actuală să plătească contabil, trebuie să facă o grămadă de alte activități administrative, trebuie să fie informatician, pentru că suntem obligați să lucrăm în sistem informatic cu Casa de Asigurări, și bineînțeles că trebuie să știe și medicină. Practic, la ora actuală, activitatea medicală este îngrădită de o grămadă de alte activități pe care medicul de familie trebuie să le facă la cabinetul său. În afară de aceste activități administrative, medicul de familie este îngrădit și de o grămadă de protocoale impuse de Ministerul Sănătății prin comisiile de sănătate, în care spune, n-ai voie să scrii milurit, deși eu am învățat să scriu milurit din facultate, nu din specialitate. N-ai voie să scrii nu știu ce, pentru că n-ai scrisoare medicală. Pune pacientul să dea declarații când are pensii mai mari de 700 de lei și nu realizează alte venituri. Dacă pacientul are bani în bancă și are dobânzi, îi se impută rețeta medicului de familie și tot felul de activități de genul ăsta. Practic, la ora actuală, după ce Societatea Națională de Medicină de Familie împreună cu Federația Patronatelor Medicilor de Familie au făcut o grămadă de demersuri pentru îmbunătățirea activității cabinetelor medicale la toate nivelurile, astea însemnând Casa Națională de Asigurări de Sănătate, Ministerul Sănătății, Ministerul de Finanțe, Guvernul României și Parlamentul României, că a fost de ziua sănătății o activitate desfășurată în cadrul Parlamentului de Societatea Națională de Medicină de Familie, lucrurile nu s-au rezolvat, iar pe 15 noiembrie, după cum ați văzut probabil în presă, medicii de familie au ieșit în stradă. Ideea este că următorul contract, dacă rămâne în condițiile actuale, nu va fi semnat de medicina de familie, pentru că pur și simplu nu mai putem să aplicăm legile. Când scrie pe site-ul caselor județene de asigurări de sănătate venitul medicului cutare, Călimani Marilena,
dau un exemplu, că este un exemplu aleator, da? 12.000 de lei. Deci ăla nu-i venitul meu, este venitul cabinetului meu. Și venitul cabinetului meu înseamnă salariul asistentei, salariul infirmierei, contractul de concesiune, cumpărarea tot ce cumpărăm noi pentru buna desfășurare a activității și plata utilităților. Deci asta înseamnă aia 12.000 de lei. Ideea este dacă asistentele noastre sunt pregătite în aceleași condiții și sunt la fel de bine pregătite ca asistentele din Policlinic și spitale. Și medicii noștri sunt la fel de bine pregătiți ca cei din Policlinic și spitale. De ce nu ajungem să avem același salarii ca în spital? Practic astea sunt problemele noastre. Vă mai putem detalia, da? În legea publicată în prezent.
Am certitudinea că prin aceste modificări legislative propuse în ordonanța de urgență a Guvernului, care va fi dezbătută miercuri viitoare, măcar cele mai mari nemulțumiri vor fi rezolvate. Mă gândesc aici la depășirea cuantumului de 30% a sporurilor acordate în sistemul sanitar. Și la precedenta întâlnire din Comisia de Dialog Social am prezentat cazurile pe care le cunoaștem cu toții, acel caz mediatizat la psihiatria Bacău, unde un angajat a fost agresat fizic și verbal, iar un pacient a fost omorât. Deci riscul este foarte mare. În momentul de față, acei angajați din psihiatrie au un spor de 75%, iar prin modificarea acestui regulament de spor ar ajunge la 30% cuantum maxim, care include atât tichetele de masă de care se beneficiază în momentul de față, atât propunerea de voucher de vacanță, dar și asigurarea continuității prin suplimentarea regimului salarial cu sporurile 25% pentru ture. Dacă se rezolvă aceste probleme, consider că legea 153 este o lege bună, care poate fi modificată în folosul salariatului și fără doar și poate va responsabiliza mai mult angajatul, astfel încât calitatea muncii acestuia, dar nu în ultimul rând mulțumirea pacientului, care este cel care generează confortul și a nostru și a familiei acestora, să fie mult mai mari. Vă mulțumesc pentru atenție. Domnul deputat VZD-ul. Da, foarte pe scurt, toate problemele care le relatați fac parte dintr-un ansamblu al sistemului de sănătate, care, din păcate, este cel mai slab în toată lumea europeană. Sunt multe studii care arată acest lucru. Și un capitol aici pe care se leagă și medicina de familie și ambulanțele este că sistemul a fost conceput centrat pe boală. Adică doctorul are o problemă, trebuie rezolvată. Prevenția ar fi mult mai ieftină și mai bună pentru întreaga populație. În asta, cred că rezolvările acestea punctuale sunt binevenite, dar în următorii 3-4 ani ar trebui să stăm toți la masă, revedim întreg sistemul. Pentru că altfel doar pe picin ceva ce este învechit și plin de găuri și doar astupăm o gaură care apare și doar apare altfel. Deci cred că aici ar trebui un efort mai mare și vreau încredezați puterii, sper să o facem până în 2020. Noi avem multe propuneri aici și asta va fi inclusiv un loc de modificare. Aici va fi monopolul statului în a gestiona acest sistem, inclusiv a Sistemului Național de Asigurări de Sănătate, să nu mai fie 100% la stat. Și există modele europene foarte eficiente aici în a face o asigurare mixtă, privată și de stat. Vreau să intervin aici și să spun că, de fapt, populația României îmbătrânește și la vârsta a 3 ani prea poți să mai faci prevenție. Deci aici trebuie să-i tratezi. Mai faci, dar mai puțin. Și un alt aspect este că noi ne chinuim de foarte mult și susținem legea vaccinării obligatorii, pentru că avem probleme de sănătate cu tânăra generație. Și, din păcate, așa zis și antivacciniști, vorbesc pe toate grupurile sociale și peste tot, împotriva vaccinării, promovând niște idei aberante, dar se pare că sunt mai ascultați decât doctorii. Acum știu că legea vaccinării a ajuns la Camera Deputaților, că Senatul deja a votat-o. Și sperăm să avem o lege a vaccinării în favoarea sănătății populației, având în vedere că, de fapt, în țările vecine, vaccinarea este obligatorie. Deci nu te întreabă cineva, vrei să te vaccinezi sau nu vrei să te vaccinezi. Și un exemplu al faptului că prima dată ar trebui întrebați medicii, nu alte categorii sociale despre vaccinare, este faptul că ani de zile în urmă s-a încercat introducerea vaccinării anti-HPV în condițiile în care România este fruntașă la cancerul de col uterin. Și din cauza că nu a fost făcută această campanie de vaccinare și această vaccinare prin
medicina de familie, ci prin școli, a fost un eșec. Și știm cu toții că Ministerul a cumpărat vaccin anti-HPV la vremea respectivă și acum acel vaccin oricum a expirat, nu s-a folosit în totalitate, iar România în continuare va fi fruntașă la cancerul de col uterin. Da, domnul doctor, din păcate este o realitate, așa este. Aici, dacă îmi permiteți, susțin ceea ce spuneți dumneavoastră, dacă știți, în vară, instituția prefecturii alături de dumneavoastră medicii de familie, inclusiv de colegii farmaciștilor, au fost implicați în campania anti-rujeolă. Și, într-adevăr, au contat de multe ori mai mult formurile decât un punct de vedere al medicilor de familie. O să-i dau cuvântul acum domnului director plecat de la Casa de Asigurări de Sănătate. Mulțumesc, domnul președinte. Pare bine să aud de la domnul președinte Prețu că intervențiile făcute cu o jumătate, pe care le-am susținut și eu atunci, dau roade și că lucrurile intră pe pogoană normală în ceea ce privește spitalele publice. Într-adevăr, noi am făcut eforturi, Casa de Asigurări vorbesc, financiare pentru a susține creșterile salariale reglementate în diferite etape. Și acum mă bucur că cei de la Asociația Medicilor de Familie și domnul dr. Andreescu și doamna dr. Căliman au intervenit, pentru că, într-adevăr, reamintesc cifra care a spus-o domnul dr. Andreescu, că în următorii 10 ani, 50% din medicii actuali de familie ies la pensie și medici tineri nu vin să preia cabinete de familie. Începem să avem zone descoperite în județ. Într-adevăr, medicii de familie în acest moment au un nivel de venituri care nu mai poate fi comparat cu cei din ambulatorii de specialitate policlinici. Ei, în legislație, sunt tratați ca medici de ambulatoriu, egal cu medicii din policlinici. Deci, asistentele medicale din cabinetele lor trebuie să aibă un nivel de salarizare apropiat cu asistentele medicale, de exemplu, din Spitalul Județean din policlinică, și că un calcul de cabinetul medical de familie, un calcul standard, la 1800 de pacienți, cât sunt pacienții standard în cabinet, cu cheltuielile care sunt aferente unui cabinet, poate să ducă la un calcul corect, ținând cont de un nivel de salarizare pe asistent și pe îngrijitor și pe un nivel de salarizare apropiat cu medicul specialist sau primar din ambulatoriu, și atunci valoarea punctului poate fi calculată corect, astfel că la anul și medicii din familie să intre într-un nivel de venituri care să fie comparabil cu cel din spitalele publice, județele publice. Calculul trebuie făcut în următoarea perioadă. Legea bugetului probabil că e în dezbatere. Sunt calculuri care se fac și nu trebuie să-i uităm ei, pentru că ei, într-adevăr, au un rol foarte important de gatekeeper al sistemului sanitar. Doamna doctor a insistat foarte mult și doamna doctor Perfect a lăudat participarea lor din timpul verii. Eu sunt 11.000, dacă nu mă înșeam memoria, la nivel național de medici de familie și, evident, mulți asistenți medicali în jurul lor și pot spune și confirm că acum nivelul lor, capacitatea lor de a avea salarii la asistenți, într-adevăr, este departe de nivelul de salarizare din unitățile publice. Mulțumesc! Da, mulțumesc și eu, doamna doctor Alin Mihaela, director executiv Direcția de Sănătate Publică Bacău. Bună ziua! Mulțumesc, doamnă prefect, pentru posibilitatea de a-mi exprima părerea cu privire la cele discutate. Salut prezența domnilor deputați și senatori la această întâlnire. Aș vrea să precizez o serie de aspecte care rezultă dintr-o întâlnire pe care am avut-o la începutul săptămânii cu Ministerul Sănătății, cu domnul ministru și cu echipa de secretari de stat și de director din Ministerul Sănătății.
Ce pot eu să precizez la acest moment este că în lucru se găsesc o serie de documente normative care reglementează exact, cum spunea domnul deputat Viziteu, la nivel de ansamblu, sistemul sanitar, pentru că despre asta este vorba și aici este nevoia de a creiona și de a reașeza o serie de aspecte care sunt complexe. Și pot să vă precizez că ni s-a comunicat și ni s-a solicitat sprijinul la conturarea unei noi legi a sănătății. S-au consultat și organizațiile profesionale cu privire la vârsta de pensionare, ceea ce spunea și domnul reprezentant al sindicatelor de ambulanță. Se va gândi pe grupe profesionale și aici s-a ținut cont de fiecare organizație profesională, așa cum și-a susținut punctul de vedere. Cu privire la problemele ridicate de medicina de familie, am fost informat și mi s-a adus la cunoștință că se are în vedere ca de la 1 decembrie să se stabilească o nouă valoare a punctului la plata per capita și posibil ca aceste noi valori să îmbunătățească cuantumul salariilor pe care le va primi și medicina de familie și, cum bine s-a precizat, nu trebuie să existe disfuncționalități între același gen de pregătire, dar care lucrează în sisteme diferite, în medicina primară, în medicina de ambulatoriu, în spitale și chiar, aș putea spune eu, și în direcțiile de sănătate publică, unde, la acest moment, legea 153, creează o serie de disfuncționalități chiar în interiorul instituției, între funcționarii publici și personalul contractual. Domnul Crețu, reprezentant al sindicatelor Sanitas, a avut o prezență foarte activă din acest punct de vedere și ne-a susținut interesele întregului sistem sanitar și chiar pe și ale noastre, ale angajaților direcțiilor de sănătate publică Bacău. Doar așa împreună putem să rezolvăm probleme. Nu ne gândim doar la unii, doar la alte categorii, ne gândim la toți că suntem profesioniști din sistemul sanitar, avem același grad de pregătire și trebuie să beneficiem de aceleași drepturi salariale. Și această ordonanță de urgență menționată de domnul Crețu, am auzit discutându-se despre ea, este rezultatul unor discuții ample dintre sindicate și Ministerul Sănătății, și care se pare că se vor concretiza anumite soluții care reglementează acest domeniu specific al sănătății, în care sporurile e greu de acordat, limitându-se la 30% din cuantumul brut al salariilor de bază, pentru că este un domeniu foarte specific, sunt foarte multe sporuri diferențiate pe grade de complexitate ale activității medicale și nu intru în amănunte în acest sens, la care se adaugă și alte premii, bonificații, indemnizații de vacanță și indemnizații sau alocație de hrană. Cu privire la achiziția de ambulanțe, există o procedură în lucru la nivelul Ministerului Sănătății care a fost larg mediatizată. Noi susținem demersurile. Din păcate, serviciul de ambulanță este direct coordonat și ca înzestrare și ca salarizare de către Ministerul Sănătății. Deci noi, punctual, suntem alături de dâns și le susținem inițiativele și putem ca împreună să fim o portavoce mai departe la Minister ca să grăbim, să facilităm o serie de aspecte pe care dânsii trebuie să le îmbunătățească. Eu aș rezuma aici intervenția mea pentru că dau cuvântul și domnilor parlamentari dacă dânsii doresc să susțină o serie de aspecte și, cu siguranță, dacă mai sunt întrebări, vă mulțumim, doamna director. Consider că dacă domnii parlamentari mai au ceva de adăugat la sistemul de sănătate, vreau domnul Rodin. Mulțumesc că pentru invitație și aș vrea să încep să fac o referire legată la contextul în care tema discuțiilor de astăzi s-a desfășurat și încă se mai desfășoară.
Vreau să rog sindicatele și patronatele și toți partenerii de dialog social să ne înțeleagă și să creadă că în cadrul unui dialog, în mod firesc, există cel puțin două opinii. Dialogul trebuie să fie marcat întotdeauna de echilibru. Asta îmi spune, mi-a spus de-a lungul vieții, toată experiența mea care astăzi poate fi folosită tocmai în virtutea faptului că dețin autoritatea profesională, politică și administrativă, unde a ajuns încât să pot sfătui pe cineva și să pot controla un punct de vedere sănătos, construit și gândit, pentru un dialog. Vă rog să luați seama de faptul că, în opinia mea, dumneavoastră, în față, aici aveți niște oameni. Motiv pentru care am să evit în mod intenționat, am prezentat din partea cărui partid politic sunt în Parlament. Spun numai că sunt partea majorității care guvernează astăzi România. Și asta din respect și pentru dumneavoastră. Pentru că omul, în definiție, poate să modifice ceea ce a făcut tot un om, printr-o lege, printr-un act normativ. Omul poate să fie furnizor de speranță și de respect față de ceea ce dumneavoastră ne-ați adus aici. Dumneavoastră nu aveți în față aici partide politice. Dumneavoastră și membrii dumneavoastră aveți partidele politice numai în campanie electorală și alegeri. Asupra căreia vă exprimați prin alegeri libere și democratice. Alegeri care la rândul lor stabilesc majorități să guverneze. E adevărat să și dialogheze cu componentele sistemului social. Am venit aici și nu știu cine ne-a cerut câteva garanții vis-a-vis de punerea în practică corectă, așa cum este prezentat subiectul modificării prin ordonanță de urgență a codului fiscal de la 1 ianuarie 2018. Dragi colegi, dragi concetățeni, eu aș sublinia faptul că noi trăim într-o societate care, în dinamica ei economică, socială și politică, a generat un raport total necorespunzător între autoritatea aleasă și autoritatea numită. Nu avem legislații care să definească aceste raporturi între o autoritate aleasă și una numită. Motiv pentru care și interpretările vis-a-vis de măsurile pe care un guvern, indiferent de culoarea politică, le ia, sunt multiple. Și dacă sunt multiple, natural, nasc dezbate pe bază de dialog, pe bază de conferințe, vedem toată ziua la televizor și persoane avizate și mai puțin avizate care exprimă puncte de vedere atât de bine colorate în efectele codului fiscal, îmi zici întâi încât crezi dacă ești un picuț desprins de subiect și de realitățile sociopolitice și economice de astăzi, hai să ajungi în păcat de a crede de la 1 ianuarie 2018 vine nu știu ce apocalips. Nu, domnule. Cum spuneam, într-un mediu în care raportul între autoritatea aleasă, cea numită, este complet viciat, nimeni și absolut nimeni nu poate da garanții vis-a-vis de ceea ce se va întâmpla la un anume moment. Pentru că vă aduc în fața dumneavoastră o întrebare care, mă rog, poate rămâne retorică și poate găsi și un răspuns. Ce garanții au avut oamenii când am prezentat programul de guvernare legat de cele 104 taxe impozite trecute în militare,
legat de creșterile salariale care au urmat de 50% în sectorul sanitar și au avut nicio garanție. Guvernul ăla a lucrat. Și a adevărat în baza unui majorități parlamentare, pentru că altfel nu poate fi să nu vreau. Deci, vis-a-vis de garanții, cred că întrebarea capătă și rămâne cu caracter retoric. În opinia mea, și nu numai a mea, și a grupului nostru parlamentar, salariile nu o să fie adecvate la întâlnirea grupului COVID-19. Iar urgența actului administrativ, la ordonanță de urgență, prin care codul fiscal se modifică, este reclamată tocmai de urgența, nevoie acestei țări, pentru un buget al asigurării sociale și un buget consumator. De aici apare caracterul urgent al adoptarea acestor măsuri prin ordonanță de urgență. Sunt puncte de vedere care fac referire direct la, eu știu, la anvelopele salariale din administrația publică locală, din absolut toate domeniile de activitate, că nu vor fi resurse. Haideți să nu cădem în păcat de a spune o să cadă drumul de sare și nu facem nimic. Nu, rostul nostru și rostul acestor lucruri este tocmai să identificăm pe baza contactului direct problemele pe care